Salutare și bine ați revenit pe canal! Astăzi vreau să fac o jachetă din denim. Am găsit modelul ăsta tare simpatic de la Maison Fauve și l-am ales pentru că mi-au plăcut foarte mult cutele alea care sunt sus în față și cutele care se vor forma la spate. Jacheta are în față câte 3 cute pe fiecare parte. Acestea sunt cusute pe partea dreaptă. Sunt 3 pense destul de micuțe, foarte înguste. Partea din față este compusă din 3 părți. Avem cusături decorative aici și un buzunarel mic sus. De asemenea, avem și 2 buzunare laterale, dar sunt destul de mici. La spate, materialul este suprapus și face aici un detaliu foarte interesant. Materialul pe care îl folosesc este un tercot de bumbac, e roz, dar nu prea se vede culoarea foarte bine cu toate luminile astea. E mediu ca grosime, să zic așa, nu e nici subțire, dar nici foarte gros. L-am achiziționat din centrul de textile Smart Textil. De la standul numărul 15 sunt fetele de la Supreme Textile. Încă nu m-am decis ce metodă de închidere să folosesc pentru jachetă. Am aici câteva capse și să văd asupra căreia mă decid. Asta e de metal. Celelalte 3 sunt din plastic. Asta e un roz foarte deschis, asta e albă și asta e un portocaliu. Tind spre cea albă, dar o să mă decid eu până la final. De asemenea, există și varianta nasturilor, dar cei pe care i-am sunt cam micuți. O să vedem până la final ce pun. Mi-am decupat deja toate piesele componente și am transferat și toate marcajele. O să încep asamblarea cu partea din față. Urmează acum să cos buzunarele. Pentru partea din lateral față am același material din care e făcută și geaca, iar pentru partea din centru față am un poplin de bumbac. Am ales material diferit, mă rog, asta indică și instrucțiunile și este normal la buzunare. Asta e un poplin, e foarte subțirel și folosim alt material mai subțire ca să nu adăugăm volum foarte mult în zona buzunarului. Am suprapus aici partea din centru față cu cea din lateral față și acum urmează să le unesc, începând de aici, de la marcajul ăsta, merg în jos, apoi închid buzunarul și înapoi în sus. Am cusut aici prima parte și nu am prins complet punga buzunarului jos, așa că o să descos porțiunea asta și să o cos din nou puțin mai aproape. Am reușit să prind tot acum. O să calc toată bucata asta cu buzunarul spre centru și apoi o să mai fac o cusătură de aplatizare aici.
Am terminat cu părțile din față, cele care vin jos, și acum urmează să mă ocup de partea de sus, cea care are pense. Le-am marcat aici, am trecut o ață fix prin vârful fiecarei pense și apoi am marcat cu un pix care se șterge la aburi, exact în mijlocul pensei. Am îndoit aici și doar am apăsat cu mâna să văd exact cum vin. O să le îndoi pe toate 3, o să le marchez lățimea, tot cu pixul, și apoi o să le cos la mașină. Am format aici clapetele de la buzunar. Am cusut pe dos, apoi am întors pe față și am cusut aici un tighel la margine. O să le cos de partea de sus, orientate în sus. Apoi, în partea de jos, o să cos una în formă aici la buzunar. Acesta va fi întors spre dos. După care o să atașez aici pe interior buzunarul. Și apoi o să cos părțile astea una de cealaltă. După 1945, sărbătorile de... No! No! După dezastrul de aseară, unde am reușit să rup 3 ace consecutiv la mașina de surfilat, într-un final am unit piesele de sus cu cele de jos la bucățile din față. Am prins atât clapeta buzunarului, cât și buzunarul pe interior, aici, și l-am fixat cu 2 ace în loc, pentru că acum urmează să fac o cusătură de aplatizare aici, care o să prindă rezerva de coasere în sus. Și apoi o să mai fac o cusătură de aplatizare pe conturul buzunarului pentru a-l fixa.
Momentan am încheiat cu părțile din față și acum urmează să mă ocup de partea din spate. Am prins aici pliurile cu câteva clipsuri ca să văd exact cum trebuie formate. Urmează să fac la fiecare, aici la margine, o cusătură de aplatizare. Asta se face ca să rămână pliat tot timpul, să nu se deschidă. Am fixat cutele la locul lor, atât sus cât și jos, și acum urmează să atașez plătcuța aceea de la spate de partea de jos, ca să obțin întreaga piesă a spatelui. Acum că am terminat de unit părțile din față și din spate, vreau să mă ocup de guler și de amform. Gulerul o să-l închei pe 3 laturi, o să-l întorc pe față și apoi o să fac o cusătură de aplatizare pe margine. În ceea ce privește amformul, am aici 3 piese, o să le unesc aici la capetele astea. Pentru că porțiunea asta o să fie vizibilă atunci când pun geaca pe umeraș, vreau să o finisez dinainte cu o fâșie de bandă bie. Asta nu e în instrucțiuni, dar am văzut câteva poze pe Instagram și am găsit la cineva care a pus bandă bie la interior. Se vedea tare frumos, așa că vreau să încerc și eu. Am finisat atât gulerul cât și amformul. Acum urmează să atașez gulerul la geacă, iar apoi o să atașez și amformul, făcând gulerul sandwich între amform și geacă. Am terminat de cusut amformul și apoi am întors pe față, am călcat, așa arată de la interior. Am marcat aici 4 cm distanță de margine cu pixul acela care se șterge la aburi. Cusătura asta e de aplatizare și o să prindă aici pe interior și buzunarul la margine. Iar aici sus, la guler, o să fac tot cusătura de aplatizare, dar doar din marginea asta până în marginea cealaltă. Cele două cusături se vor întâlni undeva pe aici. Am călcat aici restul de accesorii. Asta e betelia. Astea sunt taburile alea micuțe care vin prinse pe betelie pentru ajustare. Și astea sunt manșetele de la mâneci. O să închei capetele la betelie. O să închei aici și capetele de la taburile astea micuțe și de la manșete la fel. Și apoi o să le cos la geacă.
Acum urmează să mă ocup de mâneci. O să unesc cele două părți și apoi o să îndoi bucata asta de aici de 2 ori. Aici o să vină deschizătura mânecii. După care o să-i atașez manșeta.